Salut! Eu locuiesc între paginile acestei cărți. Tu unde locuiești? Eu, tu. Ai observat? Pronumele personal are forme diferite în funcție de persoana pe care o indică. Atunci când vorbesc despre mine, folosesc cuvântul eu. Când vorbesc despre mine și Luca, spun noi. Eu și noi sunt formele pronumelui personal de persoana întâi. Eu, numărul singular, noi, numărul plural. Când vorbesc cu tine, îți zic tu. Uneori mă adresez mai multor persoane, caz în care folosesc pronumele voi. Tu și voi sunt formele pronumelui personal la persoana a doua. Tu, numărul singular, voi, numărul plural. Am vorbit cu Luca despre Alexandra, înlocuindu-i numele cu pronumele personal ea, căci substantivul Alexandra este de gen feminin. Iată, împreună cu tine vorbim despre o altă persoană, Alexandru. Substantivul Alexandru, de gen masculin, l-am înlocuit cu pronumele personal el. Ea și el sunt formele de persoana a treia, singular, genul feminin, respectiv masculin. Am obosit! Mă ajuți cu exemple pentru formele de plural ale pronumelui personal de persoana a treia, feminin și masculin?